tu și Dan Voiculescu în frunte, da? Tu și Dan Voiculescu în frunte, da? Tu și Dan Voiculescu în frunte, da? Legat de prima parte, îmi sui pula tu și Dan Voiculescu. Și toată antena 1, toți muncitorii de acolo și primul. Așa, da? Așa. Mânca mea și pula. Așa, să spuneți la antena 1. Băga mea și pula în toată antena. Da? În o viteză băgați-i pula, băga mea și pula în familia lui Dan Voiculescu și a ta și a la toată antena 1. Dan Voiculescu în frunte, da? Da, trei. Putu-vă, neamă, în gură, îmi sugeți pula, voi toate frunte cu Dan Voiculescu, da? Îmi duci pula, băgați-i pula, mă, dacă faci tu și cu Dan Voiculescu în frunte, da? Îmi sugi punte, Dan Voiculescu, tu și toată antena 1, da? Și să-mi bag pula în pula morți.
Așa să fie, da?